Andrei, și bine v-am găsit la un episod. Astăzi avem aici, în studio, un balon cu heliu. Ăsta e capătul oaței. Balonul stă în tavan, pur și simplu. Și așa l-am lăsat și noaptea trecută, deasupra noptierii. Și el, dacă stă, cade în sus. Dar în acest videoclip vom încerca o chestie trăsnită. Voi încerca să înghit niște heliu și îmi voi subția vocea cu acest balon care plutește. Bine, acum am reușit să dezlegăm ața și o să dezlegăm și balonul. Să-l ții bine ca să nu iasă heliu. Ok. Mai este foarte puțin, acum mai trebuie doar să desfacem un picuț ațișoara asta și totul va fi gata. Am emoții foarte mari. Ăsta este balonul cu heliu. Plutește. Și va trebui să închid heliu. Ce emoții mari am, nu știu. Simt că mă gâtile ceva. Bine, hai. 3. Numărul tu, hai. 3, 2, 1 și... Salut, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la un... Am voce mai subțire? Un pic. Mai iau un pic. Cum așa? Mai iau gură. Chiar am... Notificările de la tableta mea. Chiar am... Bă, parcă aud așa că am voce mai subțire un pic. Ia vezi. Salut, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la un episod. De ce am voce așa subțire? Eu... Ia, mai iau un pic. Ce voce subțire am? Ia. Ce voce? Voce? Subțire? Yes. Salută! 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ce voce am? Ok. Acum, hai să încerci și tu. Nu vrei? Mi-e frică. Ți-e frică? Vrei să te filmez eu? Hai, ia heliu. Înghite. Și hai. Ce faci, Andrei? Bine. Am voce mai subțire? Un picuț. Aoleu, ce voce subțire am! Dar serios, cum se aude? Chiar sunt curios cum o să iasă pe filmare. Deci... Dar... Oarecum eu nu simt așa nicio diferență atunci când am heliu ăsta, așa. Deci... Doar așa, că am vocea subțire. Ok. Și mai subțire acum. Oare să iau tot ăsta din balon sau să mai las un pic? Dar încep să am vocea ca veverițele alea din desenele animate. Serios, ce-i cu vocea asta? Ok, să iau tot? Nu, un pic. Ok, mai iau... Mai iau un pic. Un pic. Mamă, ce voce am! Dar cum am voce așa subțire? Ce-i cu vocea asta? De ce am vocea așa de subțire? Serios! Măcar e posibil așa ceva? Dar cum pot? Ok, am luat destul de mult heliu. Dar chiar... oare eu aud de fapt vocea mai subțire decât este în realitate? Sau mai groasă decât e în realitate? Nu știu. Balonul ăsta e balonul fermecat care îți face vocea subțire. Voce subțire. Parcă ești din desene. Da, nu credeam că o să fie chiar atât de subțire vocea asta. Ce să am voce de fată. Și atât a mai rămas din balon, că i-am luat eu mult heliu și să nu mai iau. Ok, mă opresc. Și da, hai să mai stăm noi un pic așa să vedem ce mai facem cu vocea asta subțire. Bau! Bine, cam atât cu acest episod cu voce foarte subțire. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, subscribe. La revedere! Aveți în descriere linkul cu bețile mele desenate, aventurile lui Andrei și Puffy. Chiar ar trebui să mai folosesc vocea asta. Ok,
Pa! Ok, am mai trecut puțin timp, un minut, două, mi-a trecut vocea subțire, am înapoi vocea normală, așa cum o știți voi. Balonul ăsta, până la urmă, dacă tot l-am dezlegat și așa, tot o să se piardă până la urmă. Și zic, de ce să nu folosim heliul ăsta ca să mai fac o încercare? Și după aceea o să-l umflăm cu aer, dar nu o să mai stea așa deasupra tavanului, dar poate mai luăm, nu e ok. Și tot heliul ăsta o să-l iau eu acum. Să iau? Ok, hai că iau. Tot. Salut, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la un nou episod cu voce subțire. Se pare că da, vocea e subțire. Da, nu mai e deloc heliu în acest balon. Acum arată ca un... orice balon normal, deoarece acum nu mai are aer. Și eu chiar nu-mi fac deloc vocea subțire acum. Dar ia, dacă eu știu să-mi fac vocea subțire, ia să-mi o fac și mai subțire, să văd cum iese. Salut, eu sunt Andrei! Da, pot să vă fac foarte subțire dacă vreau. Dar acum mi-o fac subțire așa, doar pe balonul ăsta. Și cam așa este vocea subțire. Balon, de acum o să-l umplem cu aer și nu o să mai fie așa cu vocea. Ok, cam atât cu acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe, toată povestea mea lungă de la sfârșit, la revedere!